Numeri 13 cu 22. S-au suit pe la miază zi și au mers până la Hebron, unde se aflau Ahiman, Șeșai și Talmai, copiii lui Anac. Hebronul fusese zidit cu 7 ani înainte ca cetatea Țoan, de cetatea Țoan din Egipt. Au ajuns până la Valea Eșcol, acolo au tăiat o ramură de viță cu un strugur și l-au dus câte doi cu ajutorul unei prăjini. Au luat și rodi și smochine. Locul acela l-au numit Valea Eșcol, strugure, din pricina strugurelui pe care l-au tăiat pe acolo, pe care l-au tăiat de acolo copiii lui Israel. S-au întors de la iscodirea țării după 40 de zile împlinite. Au plecat și au ajuns la Moise și la Aron și la toată adunarea copiilor lui Israel la Cades în pustia Panan. Le-au adus știri lor și întregi adunări și le-au arătat roadele țării. Iată ce au istorisit lui Moise. Ne-am dus în țara în care ne-ai trimis. Cu adevărat este o țară în care curge lapte și miere și iată roadele. Dar poporul care locuiește în țara aceasta este puternic. Cetățile sunt întărite și foarte mari. Ba, că am văzut acolo și pe fiul lui Anac, uriaș. Amaleciții locuiesc ținutul de la miază zi, ebusiții și amoriții locuiesc muntele și cananiții și hetiții locuiesc lângă mare și de-a lungul Iordanului. Caleb a potolit poporul care cârtea împotriva lui Moise. El a zis: haide să ne sunim și să punem mâna pe țară, căci vom fi biruitori. Dar bărbații care fusese împreună cu el au zis: nu putem să ne suim împotriva poporului acestuia, căci este mai tare decât noi. Și au necrit înaintea copiilor lui Israel țara pe care o iscodiseră. Ei au zis: țara pe care am străbătut-o ca să o iscodim este o țară care mănâncă pe locuitorii ei. Toți aceia pe care am văzut acolo sunt oameni de statură înaltă. Apoi am văzut în ea pe uriași, pe copiii lui Anac, care se trag din neamul uriașilor. Înaintea noastră și față de ei, parcă eram niște lăcuste. Toată adunarea a ridicat glasul și a început să țipe. Și poporul a plâns în noaptea aceea. Toți copiii lui Israel au cârtit împotriva lui Moise și Aron și toată adunarea le-a zis: de ce nu am fi murit noi în țara Egiptului? Sau de ce nu am fi murit noi în pustia aceasta? Pentru ce ne duce Domnul în țara aceasta în care vom cădea uciși de sabie, iar nevesele noastre și copilașii noștri vor fi deja? Nu este oare mai bine să ne întoarcem în Egipt? Și au zis unul altuia: să ne alegem o căpetenie și să ne întoarcem în Egipt. Moise și Aron au căzut cu fața la pământ în fața întregii adunări a copiilor lui Israel, care era strânsă la oaltă. Și dintre cei ce iscodiseră țara, Iosua, fiul lui Nun, și Caleb, fiul lui Efune, și-au rupt hainele. Și-au vorbit astfel întregii adunări a copiilor lui Israel: țara pe care am străbătut-o noi ca să o iscodim este o țară foarte bună, minunată. Dacă Domnul va fi binevoitor cu noi, ne va duce în țara aceasta și ne-o va da. Este o țară în care curge lapte și miere. Numai nu vă răzvrătiți împotriva Domnului și nu vă temeți de oamenii din țara aceasta, căci îi vom mânca. Ei nu mai au niciun sprijin. Domnul este cu noi. Nu vă temeți. Amin. Amin. Și Doamne, același lucru îl declarăm și noi. Că Tu ești cu noi și pentru că Tu ești cu noi, nu ne temem de nicio criză, nu ne temem de nicio Europa, nu ne temem de niciun necaz, pentru că Tu ești cu noi, mulțumim că noi suntem mai mult decât biruitori și pentru că Tu ești cu noi, nu ne temem nici de diavolul, nu ne temem nici de boală, nu ne temem de nici de atacurile vrășmașului, ci pentru că ne temem de Tine, Te slăvim că Tu ești cu noi și suntem mai mult decât biruitori prin acela care ne-a iubit și numele Lui este Iisus Hristos, aleluia! Amin. Amin. Vă rog să ocupați locul. Pentru toți cei ce ați fost joia trecută în casa lui Dumnezeu, în studiul nostru de joia seara, pe care l-am numit generic Adevăruri
despre păcatele libertății. Când poporul lui Dumnezeu a ieșit din robia egipteană, imediat ce s-au trezit liberi și erau în pustiu, au început să sufere de ceea ce noi am numit păcatele libertății. Când erau în Egipt, în robie, în necaz, în durere, în spaimă și sub teroare, n-au suferit de păcatele acelea. Însă, imediat ce s-au trezit liberi în democrație, au început să sufere de sindromul păcatelor libertății. Acum, frați și surori, stimați ascultători, noi trăim în România în libertate de vreo 21 de ani deja. Ne îndreptăm spre 22. Poporul lui Dumnezeu în libertate are două opțiuni. Să trăiască în sfințenie sau să trăiască cum are el chef. Noi suntem în libertate de aproape 22 de ani, însă din nefericire, din când în când, tocmai în libertate, tocmai pentru că suntem în libertate, ne permitem să facem unele lucruri pe care n-ar trebui să le facem. Și joia trecută am amintit primele trei păcate pe care ei le-au făcut în libertate, poporul lui Dumnezeu, adunarea lui Dumnezeu, oastea lui Dumnezeu, știrea lui Dumnezeu. Primul păcat pe care l-am amintit și eu fac o scurtă recapitulare de un minut, de care au început să sufere evrei în libertate, a fost păcatul cârtirii. În libertate, poporul lui Dumnezeu a început să cârtească. Erau mereu nemulțumiți. Dumnezeu a pedepsit foarte grav păcatul acela al cârtirii. După ce am ținut mesajul acesta joia trecută aici, am primit un e-mail de la o soră din biserică și m-a felicitat, m-a încurajat că am ținut o asemenea predică directă pentru poporul lui Dumnezeu. Chiar dacă nu mă încuraja ea, eu tot încurajat eram. Pentru că eu am hotărât să mă îmbărbătez în Domnul. Când nu mă încurajează nimeni, mă încurajez eu în Domnul. Ca să fiu așa optimist, am hotărât să fiu un optimist din ăsta cronic. Vreau să sufăr de optimism. Doamne, ajută-mă și Doamne, ajută-ne. Deci, ei sufereau de cârtire. Aș vrea să vă spun ceva, frați și surori. Să ne ferească Dumnezeu de păcatul acesta. Amin. Al cârtirii. Este un păcat pe care Dumnezeu îl pedepsește și îl penalizează urât de tot. Nu mă credeți? O să suferiți consecințele dacă hotărâm să cârtim. Domnule, Doamne, ai ceva cu cineva. Ai ceva cu mine. Vină la mine. Ok? Ai ceva cu cineva. Nu cârti. Tu trebuie să binecuvintezi. Amin. Amin. Pentru că cârcotașii o sfârșesc rău. Ăștia cârtitori, cârcotașii, ăștia o sfârșesc rău. Și dumneavoastră știți lucrul acesta foarte bine. Și unul dintre cârcotași a avut mari probleme săptămânile și anii aceștia. Cred eu tocmai pentru că a fost un cârtitor de renume. Eu nu-l cunosc, dar Dumnezeu să se îndure de el. Și să-i fie milă de el. Iată că cârcotașii și cârtitorii o încurcă, știți? A cârti vine, verbul a cârti vine de la cârtiță. Sunt atâția copii cârtitori. Sunt mereu cârtitori. Din cauza aceasta sunt mereu necăjiți, pentru că sunt cârtitori, ei de bună voie au intrat sub blestem, pentru că sunt cârtitori și mereu nemulțumiți, nu se pot bucura de binecuvântările care Dumnezeu le dă prin părinți și de binecuvântările pe care Dumnezeu li le dă și vrea să li le dea. Doamne, îndură-te de noi. A doilea păcat de care au suferit ăștia în libertate a fost bârfa. Bârfa o folosește, este un păcat care aparține de viața celor lași. Bârfitorii sunt niște lași. Și eu detest bârfitorii. Detest bârfa și urăsc bârfa, pentru că din cauza bârfei, biserici întregi au fost distruse, familii rupte și dezamăgite.
dezamăgite. Dumnezeu să ne ferească și de păcatul acesta. Dumnezeu a pedepsit și cârtirea și bârfa într-un mod foarte grav. Cârtirea a pedepsit-o cu moartea, bârfa a pedepsit-o cu lepra și a venit nenorocirea peste cei ce au bârfit și Dumnezeu așa s-a supărat că Maria și Aaron l-au bârfit pe Moise încât a părăsit tabăra, a părăsit 2 milioane de oameni. Și al treilea păcat pe care l-au făcut ei în libertate a fost idolatria. Și așa de tare a pedepsit Dumnezeu din cauza idolatriei încât i-a trimis în robie. Și au fost în robie 10 de ani și așa s-au săturat de idolatrie încât după ce au ieșit din idolatrie și s-au întors înapoi în țara lor și au scăpat când au ieșit din robie, așa s-au speriat de idolatrie, așa au primit mustrările din partea lui Dumnezeu, timp de 70 de ani au fost în robia babiloniană din cauza idolatriei și când s-au întors, nu le-a mai ars de idolatrie. Și așa s-au speriat de idolatrie încât atunci când a venit Iisus Hristos și a spus, Eu sunt Dumnezeu, l-au răstignit. Așa s-au speriat de o posibilă idolatrie. Credeau că Iisus Hristos este un alt Dumnezeu și ei n-au mai vrut un alt Dumnezeu încât l-au răstignit. Noi am înțeles că au greșit atunci. Pentru că cine se închină lui Iisus Hristos, de fapt se închină lui Dumnezeu. Gloria lui Dumnezeu. Deci aș vrea acum să trecem și în următoarele 15 minute aș vrea să vedem alte 3 păcate, ei 6 păcate au făcut în libertate, alte 3 păcate pe care le-au făcut evreii în libertate, trebuie să ne ferim și de astea. Al 4-lea păcat pe care l-au făcut în libertate a fost negativismul. Și am citit pasajul acesta, negativismul. Am citit pasajul acesta din Numeri 13 și 14, toți spionii ăștia, iscoade, egal spioni, toți spionii ăștia nu erau fie cine în Israel. Toți spionii ăștia erau oameni bine văzuți în triburile lor. Toți spionii ăștia erau lideri. Toți cei 12 spioni erau oameni bine văzuți în triburile lor. Au iscodit țara 40 de zile. Și după 40 de zile s-au întors. Însă în cele 40 de zile au văzut pe acolo și s-au speriat de moarte. I-au văzut pe fiul lui Ana, uriaș. Uriașii ăștia, Goliat, făcea parte din lumea uriașilor. Făcea parte din fiul lui Ana. Și ce înălțime avea Goliat? Că asta i-a speriat pe evrei de Arut. Știți ce înălțime avea Goliat? 2,90 m. Eu am 2,87 m. Eu am 1,87 m. Păi, de-aia am aici diacon serios. 1,87 m. Imaginați-vă că ăsta avea cu încă 1,10 m mai mult decât mine. Mulțumesc că ești pe fază ascultă, Gabi, predica. Doamne, ține obiceiul. Însă Goliat ăsta avea 2,90 m. Acum, imaginați-vă că ăștia s-au dus evreii prin Canaan, la spionat, și la spionat și au văzut pe ăștia. Doamne, ferește! Și s-au întors și le-a ticăit inima și au făcut sistole și extrasistole și tahicardii și s-au întors speriați în tabără. Însă, sufereau ăștia de un păcat pe care eu l-am numit păcatul negativismului. Știți? Ei s-au întors înapoi, 12 bărbați, 10 au venit însă cu niște informații teribil de negative. Știți care a fost în esență informația și raportul pe care l-au dat cei 12 negativiști care sufereau de păcatul ăsta al negativismului? În rezumat, ei au spus așa, nu se poate. Este imposibil să ne întoarcem înapoi că nu vom izbuti. Și alte verbe negative de genul acesta. Și când poporul a ascultat informația, când poporul a ascultat raportul negativiștilor și ce? A început să plângă, s-a muiat, s-a umplut de groază și toți au început să zică să ne întoarcem înapoi în Egipt. Mai bine era acolo, știi? La ceapă, la usturoi, la praz, la castraveți, la avorturi programate. Mai bine era acolo. Și când Dumnezeu a văzut lucrul acesta, a trebuit să intervină. Că așa s-a supărat Dumnezeu pe negativiști.
Ăștia care au văzut numai negru, așa s-a supărat Dumnezeu cu ăștia care s-au uitat numai la oameni, s-au uitat numai drept înainte și absolut deloc nu s-au uitat în sus, încât și ce-a făcut, a trebuit să intervine Dumnezeu, și așa s-a supărat și s-a mâniat Dumnezeu pe ăștia negativiști ăștia, care aveau spirit negru de negativ, încât pentru fiecare zi de iscodit, de iscodire, i-a dat câte un an de pedeapsă în pustie. 40 de zile ați fost în Egipt, ați fost în Canaan, la spionat, pentru că ați adus înapoi un raport teribil de negativ, o să stați 40 de ani în pustie. Și nenorocirea este că oamenii aceștia au fost cei 10, au fost scoși din tabără, Dumnezeu imediat i-a separat de Iosua și de Caleb, i-a scos afară din tabără și i-a omorât ca nu cumva cei 10 negativiști să îl influențeze și pe Moise și Moise să facă drumul înapoi în Egipt. Dumnezeu nu poate suferi negativiștii. Dumnezeu nu poate suferi pompierii voluntari, aceia care aruncă apă peste orice foc care se aprinde într-o biserică. Dumnezeu n-are nevoie în biserica Lui, în adunarea aceasta n-avem nevoie de negativiști. Cum prindem unul? Cum? Când mâncăm. În adunarea aceasta avem nevoie numai de optimiști. În adunarea aceasta n-avem nevoie de pompieri din ăștia de ocazie, de pompieri mercenari, de voluntari, ăia care aruncă foc pe orice șeratic de entuziasm. N-ați văzut în unele adunări toți sploștiți și necăjiți și speriați și triști și tristomani, pentru că așa o înțelese pocăința. Însă Dumnezeu n-are nevoie în biserica Lui și în poporul Lui și în adunarea Lui de negativiști, de pompieri din ăștia care mereu stind focul, care mereu stind Duhul. Și Dumnezeu are nevoie în biserica Lui. Știți de ce? De ce? Așa l-am numit piromani. Știți ce sunt piromanii? Din aia care suferă încât dau foc. Ăștia, bine, aia-s bolnavi. Aia dau foc. Mereu au plăcerea să dea foc și fac nenorocire. Însă noi avem nevoie în biserică de piromani spiritual. Din aia care aprindem focul. Noi nu stingem focul. Amin. Noi suntem optimiști. Noi suntem pozitiviști. Pentru că Dumnezeul nostru este Dumnezeul nădejdii. Slăviți să fie Dumnezeu. Noi nu ne închinăm înaintea oricărui Dumnezeu, ci Dumnezeul nostru este Dumnezeul speranței. Dumnezeu, fraților, s-a săturat să audă în viața ta, sau în viața mea, deși în viața mea nu le prea aude, Dumnezeu s-a săturat însă să audă în viața bisericii sale cuvinte de genul acesta. Nu se poate. Nu va merge. Am încercat. Nu putem. Ne-am străduit, am plătit, am investit, dar nu merge, nu merge, știi? Și alții au încercat înaintea noastră și n-au putut nici ei. Dumnezeu n-are nevoie de negativiști în biserică. Dumnezeu nu va putea să binecuvinteze niciun negativist și Dumnezeu refuză să binecuvinteze negativiști. Dumnezeu îi va binecuvânta doar pe Iosua și pe Caleb, iar pe ceilalți 10 i-a scos afară și i-a nimicit, pentru că Dumnezeu nu acceptă în biserica Lui și în adunarea Lui și în poporul Lui și în armata Lui și în biserica Lui, Dumnezeu n-are nevoie de negativiști. Oamenii credințe, știți ce fac? Oamenii credinței caută soluții. Iar oamenii neputinței caută scuze. Noi suntem oamenii credinței. Mulțumesc de aminul puternic. Noi suntem oamenii credinței aici la stânca, noi suntem pe stâncă, suntem ascunși în stâncă, Dumnezeu nostru este atotputernic și El încă face mari minuni să vi se fie numele. Doamne, ajută-ne la aceasta. Oamenii credinței caută soluții, negativiștii caută scuze. Le este mereu frică de greșeală, știi? Ne este mereu frică să ne avântăm înainte. Suntem atât de precauți când este vorba de Dumnezeu. Suntem atât de precauți când este vorba de evangelizare, că le este frică oamenilor și ne este frică de greșeală. Dar vă rog să nu mai judecați pe aia care lucrează și greșesc. Pentru că și Columb din greșeală a descoperit America. Nu mai judecați pe cei ce lucrează și greșesc. Și ar trebui să mă judec pe mine dacă nu lucrez. Credeți că dacă nu lucrăm, nu greșim? Tocmai că nu lucrăm, greșim. Doamne, ajută-ne să lucrăm. Și chiar dacă mai greșim. Doamne,
Chiar dacă suntem imperfecți, dar ajută-ne să fim optimiști. Iisus Hristos este împotriva pompierilor spirituale. Amin. Alo, amin. Pregătesc acum o predică din viața lui Caleb. M-a omorât ăsta, în ghilimele. M-a încântat Caleb ăsta. Atât de mult îmi place de Caleb, de omul ăsta, care avea un spirit pozitivist. Și curând, dacă Dumnezeu mă va ajuta și mă va da viață în următoarele săptămâni, vă rog să nu lipsiți atunci de aici. Când o să predic din viața lui Caleb, este uimitor ce putem învăța de la un bărbat de 85 de ani. Băi, fraților, am spus, e rădește. Eu am hotărât să fiu precum Caleb. Știu că n-a zis amin, că niciun de pe mine. Însă am hotărât să fiu precum Caleb. Face și dumneavoastră ca mine. Cineva mi-a spus, avea 72 de ani, un amic al meu din Sebiș, pastor pensionar, dar îl îndrăgesc eu că e băiat de gașcă. Și ce frate Daniel, acum am îmbătrânit și eu. Și zic, frate Nicu, dumneata îmbătrânești la 85 de ani? Până atunci, înainte. Știți că i-a plăcut. Știți că am reușit să-l încurajez. De la 85 în sus. Deci, fraților, lăsați-mă, am 72 și mă doare acolo și mă doare spatele și am 75. Nu, de la 85 îmbătrâniți. Până atunci să vă luați gândul de la bătrâneță. Doamne, în sfârșit ați început să legeți apă. Știți? Domnul Iisus Hristos este împotriva pompierilor spirituale. În biserica de aici, noi nu avem pompier spiritual din aia care stâng Duhul. În biserica aceasta aprindem Duhul, nu stingem Duhul. Amin. În biserica aceasta nu avem credincioși negativiști, că le ia Dumnezeu viața, le o scurtează. În biserica aceasta a Domnului avem numai credincioși optimiști, că la aia Dumnezeu le lungește viața și le-o și binecuvintează, slăvit să fie Dumnezeu. Iisus Hristos, mucul care fumecă, nu-l stinge, de aceea îndrăsniți să fiți optimiști. Îndrăsniți să încurajați și pe alții și să avem cuvinte de încurajare pentru fiecare om. Lăsați-i pe tineri care vor să cânte, să cânte! Lăsați-i să bată din palme, bucură, bateți și urmează din palme cu ei. Că nu sunt ca morții, ca miile în biserică. Noi îl avem pe Duhul lui Dumnezeu în noi, din cauza aceasta, pentru că Duhul Sfânt locuiește noi, noi nu putem să fim negativiști, nu vrem să fim decât niște oameni care aprind focul, niște optimiști și încurajatori. Doamne, ajută-ne la aceasta. Vreau să vă dau un sfat. Feriți-vă de negativiști. Feriți-vă. Cum depistați unul? Feriți-vă. Ăștia vă otrăvesc viața. Ăștia vă reduc viața. Feriți-vă de femei negativiste, de bărbați negativiști. Feriți-vă de tineri negativiști. Aduceți-i la mine. Aduceți-i la biserică. Aduceți-i aici să-i pompăm cu optimism, să le predicăm Evanghelia, pentru că Evanghelia lui Iisus Hristos dă viață, slăvit să fie Domnul. Eu cred că este din punctul meu de vedere, este imposibil să fii pocăit negativist. Ăla nu-i pocăit. Ăla o fi altceva. Poate să fie baptist sau pentecostal sau ortodox sau catolic. Dar dacă sunt copilul lui Dumnezeu, nu pot să fiu negativist. Amin. Dacă sunt copilul lui Dumnezeu, nu pot să fiu o soție mereu întoarță pe dos. Mereu negativist. Mi-a tras soția mea atenția el la chestiune sau astăzi, nu mai știu. Și mi-a plăcut că mi-a zis-o. Nu mi-a plăcut că mi-a zis, dar mi-a plăcut că mi-a zis. Spune tu, nu mă prea încurajez pe mine. Am spus, vai de mine, eu încurajez pe alții și pe nevastă mea. Mă, știți că mi-a plăcut că m-a trezit. Știi că i-am făcut așa o mică recomandare. Știi, în familie, în gospodărie. Și s-a părut că am descurajat-o. Și mi-a plăcut că mi-a tras atenție. E bine, știi? Când spune în dragoste, primesc. Când îmi spune adevărul în dragoste, primesc. Când îmi spune adevărul în crudă, fac reacții. De aceea trebuie să învățăm să spunem adevărul în dragoste. Amin. Alo, amin. Amin. Auziți al cincelea păcat de care sufereau ăștia în libertate. Pofta și nostalgia. Pofta. În Numeri, la capitolul 11, și nu mai deschidem acolo, eu doar vreau să vă aduc aminte.
În Numeri, la capitolul 11, în versetul 4, știți ce le-a venit la aștia? Poftă de carne. Poftă de carne. Bine, nici nu se gândeau ei la porc, dar le-a venit poftă de ceva carne. Le-a venit poftă de carne de fazan. Le-a venit poftă de carne. Dar ceea ce mie mi se pare interesant acolo, ei le-a venit poftă nu doar de carne, le-a venit poftă de orice au avut ei în Egipt. Și i-a cuprins boala nostalgiei. Și priveau cu nostalgie înapoi în Egipt. Și zice, nu ne era nouă mai bine când aveam acolo în Egipt castraveți, usturoi, praf, de miroase a gura, știi? Dar când mănânci usturoi și praf, știi? Miroase gura, dar zice-se că e sănătos. Ei preferau să se întoarcă înapoi în Egipt, la castraveți, la usturoi, la praz, știi? Visau în fiecare noapte. Carne. Și atât de tare a luat dorul de carne, încât nici nu am mai auzit așa ceva. Au început să plângă de poftă. Au să plângi de poftă după carne. Dar exact asta s-a întâmplat. S-au săturat să fie vegetarian. S-au săturat să fie vegetarian, nu mai cu mană, știi? Ei, își doreau carne și au primit de final carne. Însă pentru că i-a luat pofta, Dumnezeu i-a pedepsit. Și a pedepsit urât de tot. Să știți că Dumnezeu, pe oamenii pofticioși, îi pedepsește. Din cauza aceasta, înfrânarea poftelor este una dintre cele mai mari virtuți în viața creștină. Aici mergea un amin. Alo? Amin. Amin. Roada Duhului Sfânt are 9 virtuți. Ultima este înfrânarea poftei. Bă, ăștia i-au luat în pustie pofta. Și Dumnezeu așa s-a supărat, le-a trimis într-adevăr, le-a trimis fretelițe, dar a murit cu carnea lui. Pentru că Dumnezeu s-a supărat. Ei aveau poftă de carne. Ei aveau poftă și așa i-a luat pe Dumnezeu, așa de tare s-a supărat pe oamenii care poftesc ceea ce n-ar trebui să poftească, încât te-a pedepsit cu moartea. Doamne, întoară-te de noi. Știți ce am zis exact? Că și pe noi, uneori, ne ia nostalgia. După ce am avut, înainte de a fi pocăiți. Și am descoperit ce fac unii baptiști și pentecostali. Caută substitute. Exemplu. Îți atent ce șmecherii au început să facă. Bere fără alcool. Știți că sunt credincioși, pocăiți, care beau bere fără alcool, șampanie fără alcool. Pentru eu știu ce mai beau, suică fără alcool, habar n-am ce ar mai putea oamenii să bea fără alcool. Habar n-am. Însă am stat și m-am gândit și ei, cineva mi-a oferit și mie bere fără alcool. Și m-am uitat la el și mi s-a părut ciudat. Și a spus, frate Daniel, știu că dumneavoastră nu sunteți alcoolic, dar asta este bere fără alcool. Și ce am spus? Zic, tu ai substituit. Ție ți-e dor, mă, de bere. De bere. Ție ți-e dor. Ei, ăștia care beau bere fără alcool și șampanie fără alcool, de fapt, mintea lor tot la bere. Ne aducem aminte cum era înainte de pocăință. Ce fain era. Când beam, ne distram, ne prosteam. Ce fain era, știi? Fraților, Dumnezeu se uită la inima noastră, se uită la nostalgia noastră. Și mă bucur că la momentele de rugăciune Dumnezeu ne-a vorbit într-un mod atât de specific tocmai despre pocăință. Că într-adevăr, pocăiții din nou trebuie să se pocăiască. Amin. Trebuie să ne pocăim de poftele noastre ilicite, de nostalgiile noastre care le supără pe Dumnezeu și a dat Dumnezeu în ei pedeapsă. Știți? Doamna Lot. Știți de ce a suferit? De nostalgie. De pofta după Sodoma. Săracă. A suferit de pofta după Sodoma. Doamna Lot n-a aruncat înapoi, fraților, o privire fugară, știi?
Dumnezeu a zis, nu cumva să te uiți înapoi, vă încurci. Eu spus la amândoi. Însă când doamna Lot, știi, s-a întors și a privit înapoi, ea n-a aruncat înapoi o privire fugare, ci una plină de dorință nostalgică, cu părere de rău, pentru că acolo erau iubirile ei, acolo era viața ei, acolo erau trăirile ei, stâlpul de sare întors. Fraților, spre Sodoma, stâlpul de sare era întors spre Sodoma, spune cuvântul lui Dumnezeu cu toată inima. Din cauza aia a devenit stâlpul de sare. Pentru că femeia era nostalgică. După Sodoma, după Egipt. După ce era înainte de pocăință. E greu, frate, zici. E greu să fie pocăință. De ce e greu, mă? Păi ce fac? Trebuie să mă ascult unica dimineața, când dormeam și eu. Nu mai pot bea bere. Acolo e greu să fie pocăință. Mai de unde am. Ce slavă ești. Ce slavă ești. I-a luat nostalgia, i-a luat pofta. Asta era un alt păcat al libertății. Fraților, noi trăim în libertate. Însă să știți că pocăință și ce înseamnă? Că de dragul lui Iisus Hristos am devenit robi. Amin. Amin. În libertate avem dreptul să devenim robi. Și asta înseamnă pocăință. Să fiu robul lui Iisus Hristos. Amin. Pocăință înseamnă să fiu nebun de dragul lui Iisus Hristos. Știți? Ștefan, înainte de a fi ucis, a sintetizat problema celor mulți care n-au mai ajuns în Canaan. Și ce spune Ștefan, în timp ce îl omorau aia, că de ciudă l-au omorât evreii pe Ștefan, a sintetizat și a spus, voi n-ați murit și n-ați intrat în Canaan doar pentru că ați cârtit, pentru că poporul a cârtit, ci pentru că în inimile lor s-au întors în Egipt. Exact așa spune Ștefan. Deci în inima lor s-au întors în Egipt. Așa a făcut doamna Lot. În inima ei s-a întors în Sodoma. Aia, în inima lor s-au întors în Egipt și au încurcat-o. Vreau să închei spunând în ultimul păcat de care ei sufereau. În Evrei la capitolul 3, versetele 19 și 10, 19, de la versetele 10 la 19, Biblia vorbește despre un alt păcat de care au suferit evreii când au ajuns în libertate și ăsta era păcatul necredinței. Și vreau să închei spunându-vă două adevăruri despre necredință. Și ce înseamnă necredință? Egal, ca să nu uite nimeni. Necredință egal neascultare. Asta înseamnă necredință. Zice, din pricina necredinței n-am intrat în Canaan. Așa spune Pavel în Evrei. Din pricina necredinței n-au intrat în Canaan. O inimă necredincioasă, spune Biblia, te desparte de Dumnezeu. Dar ce înseamnă? Ce înseamnă necredință? Și ce înseamnă necredință? Înseamnă neascultare de Dumnezeu. Acum noi vom spune, stai așa, că eu cred în Dumnezeu. Oare chiar crezi? Și sunt aici copii de pocăiților, suntem aici unii pocăiți de câțiva zeci de ani buni. Toți credem în Dumnezeu, că dacă n-am crede în Dumnezeu, nici n-am fi venit la stânca seara asta. Stăteam în fața televizorului. Azi am citit. Și o să vă aduc articolul dacă vreți. O chestiune care o știam, dar mi s-a adus aminte. Deci, dacă stai mai mult de o oră în fața televizorului pe zi, te prostești, te tâmpești, îmbătrânești. Serios. Unii dintre noi stăm în fața televizorului 2, 3, 4, 5, 6, mă rog, am schimbat cu internetul, 7, 8, știi, cu tableta. Deci, știi ce spune? Și asta este un studiu nu biblic. E un studiu științific. Dacă stai în fața televizorului, te îmbolnăvești. Televizorul produce boală. Fraților, știți ce înseamnă necredință? Necredință înseamnă neascultare. Noi spunem, noi credem în Dumnezeu. Noi credem în Dumnezeu. Ia de știi că crezi în Dumnezeu. Abia atunci când asculți de Dumnezeu. O rest, necredință înseamnă neascultare. Iar credință înseamnă supunere copilărească
față de cuvântul lui Dumnezeu. Doamne, ajută-ne în aceasta.